Bună ziua, doamnelor și domnilor, și bine v-am găsit pe canalul meu BU. Este un canal de discuții libere. A căzut un băiat pe aici cu bicicleta. El e băiatul meu, îl cheamă Sniper X. Sniper X, vrei să zici ceva? Este cel mai bun pe Roblox, da? Și va deveni un YouTuber de succes. Dacă vreți să-l ajutați, să-i dați și curaj și încredere, lăsați și lui pe pagina lui un like și cum se mai zice, și un subscribe, da? Din Sniper X. Ok. Am ieșit și noi pe afară în ziua asta superbă. Ia uitați, aici se construiesc lucruri, da? Ziua superbă când se renovează școala. Este ziua în care se renovează sala de sport din școală, da? Și ce credeți? Este ziua lui Da. Da, despre asta este vorba și despre asta este în filmulețul ăsta. Am acceptat după 7 ani și ceva să fac ziua lui Da. Da? Deci astăzi tot ce va spune cu tare, ia, auzi? Tinere, spune. Astăzi tot ce vei spune tu, eu trebuie să zic Da. Așadar și prin urmare facem acest video, da, în care vă anunțăm că intrăm și noi în lumea asta nouă, da, de pe a YouTube-ului, da, lumea asta frumoasă așa, și vrem și noi să împărtășim toate emoțiile și nu chiar toate, nu așa? Nu chiar toate. Ba da. Nu. Așa. Și să împărtășim cu voi și să ne cunoaștem și, de ce nu, să facem niște cifre incredibile. Asta este o discuție de început, dar credeți-mă, vor urma discuții foarte serioase pe toate topicurile, adică pe toate subiectele, da? Și vor fi dezbateri foarte importante. Eu zic să îmi dați și mie un follow, un subscribe, să fiți cu ochii pe noi, să participați la discuții prin mesaje, da? În viitor vom avea și emisiuni live, vom face. Prima dată voi face emisiuni live și el a zis că, din păcate, dacă se uită și copii, nu pot, din păcate nu prea pot participa, pentru că el vorbește 18 ani plus, din păcate, așa că copiii vor veni la tine pe pagină și vor vorbi cu tine. La mine 18 ani plus, cu adulți. Ce vorbește și el? Păi da, puteți să vorbiți la voi acolo pe pagina ta și pe canalul tău despre subiectele despre copii. Eu voi vorbi cu adulți, în principiu, pentru că De la cât? De la 15 ani încolo, mai bine. Pentru că e mai simplu și așa. Pentru că e adult și că știe ce probleme au adulții, pentru că are 20 de ani, ca să nu zic real cât are. Da, 20 de ani. Ce știe, ca și copii, știe multe. Da, sunt trecut prin viața asta, zice. Și stați lângă noi. Orice întrebări sau subiecte lăsați aici în comentariu și le vom dezbate data viitoare. Acestea fiind spuse, v-am pupat, toate cele bune, vă doresc o zi bună. Like și subscribe. Pa, pa!